Deci așa joacă. Cu War Thunder se joacă Gobi. Am fi War Thunder, îl văd pe ei. Cât e ziua de lungă? War Thunder. War Thunder și Roblox. Asta e viața lui Gobi. Și World of Tanks, da. Băi, Cătălin 99. Da, da, să te trage. Bă! Cuțit, cuțit. No. What the Lamă mare, lamă mare, două lame mici. What? Așa câștigi un knife fight. Bă, da. Where is... No. Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули. Caitlyn. Nu! What? Cătălin sau Caitlyn? Poți să fii ori băiat, ori fată. Ai! 26. Hai. Ai! Pentru ștremeleag. Pentru ștremeleag. Dat în cap un hârleț. Nu, a venit cocoșul și eu... Never mind. Unde-i? Ambii acolo. Double. A glumit. Mai fă,